Salut, salut! Aici Laur cu primul episod de data asta Minecraft. Da, un survival, numai noi doi. Numai eu, doamne, iartă-mă, da. Versiunea este 1.8. Am și o textură. Să o scot? Nu, lăsați că arată fain. Și haideți să începem. Aici ignorați voi ăștia. Ignorați-le. Și să creăm lumea. Da. Mici problemuțe. Stai că nu găsesc. Opa. E, du-te mă de aici. Așa, să ORLD. Să mai scriu ceva, nu? Mai multe opțiuni, permite comenzi inactiv, generează structuri, timpul de lume, standard. Cofăr bonus, bun. Să mai punem ceva? Ne. Bun, să creăm lumea. Și da, este primul episod Minecraft. Și înainte să începem toate treburile până tai eu copacii, voi să faceți un singur lucru. Să vă abonați la canal, să apăsați butonul de like și după ce vă uitați la tot video, să dați și share. Da, se încarcă lumea. Bun. Sper să vă placă seria aceasta, toată lumea o face. Să bagi joc de mine. Să vreau să fac o chestie. Game mode 1. Bun. Scuzați, am crezut că am intrat din greșeală cu o altă versiune, dar nu. Și da, de ce mai încurcă problemele la de? Păi deoarece eu am un fel de... mie mi s-a stricat D-ul și de aceea așa. Și ne-a spawnat într-un loc foarte bun, deoarece și aici vom face o casă. Dar întâi vreau să tai aceștia. Oh, doamne, nici nu am văzut că să știe. What? Ce m-a speriat asta? Deci, dintr-o dată mi-a sărit în bot. Hai să luăm o dată leg. Cel mai plictisitor lucru. Luatul lemnului. Și nu înțeleg de ce nu mi s-a făcut skin-ul, dar... na. Bun, și voi face aici, mă voi chinui să fac toate accimenturile. Da, știți voi la ce mă refer. Și lăsați-mi în comentarii dacă vreți să lăsăm textura sau nu. Dacă nu spuneți nimic în comentarii, apoi eu rămân cu ea. Până când mă enervez că nu găsesc un bloc. Luăm oile, că avem nevoie de paturi. Porc, bun. Aleală. Unde-i, bă? What? Porc! Ioi! Ioi, ce smecher e porc! Ioi! Voi vedeți ce nesimțit porcul? Nu știu care dintre ei. Bun, așa. Măcar am făcut rost de
așa. Și mi s-a părut că am mai auzit un porc murind, nu știu de ce. Să fi fost ăsta? Bă, dar praf în PvP mai is. În fine, ignorați. Adică să ignor. Și da, am început seria de survival. După atâta timp m-am gândit, am tot vrut să o fac, dar nu știu, parcă m-au distras prietenii, am vrut să o fac. Și uite, am găsit timp și am făcut începutul. Până în episodul următor, cred că voi mina eu chestii, poate, nu știu. Dar cred că s-ar putea să construim de prima zi casa. Și sper că vă place. Și cum spuneam, nu uitați să apăsați butonul like și ăla de comment. Lăsați în privat, nu mă interesează. Doar scrieți-mi. Momentan cum sunt la început, le voi citi pe toate. Și ce? Ia, hai să-l iau pe ăsta de deasupra. Bine că m-am gândit. Și mai că-mi trebui... De. Să iau și lemn de... Ăsta e lână. Da, să mai fac rost de o lână. Și am văzut victima. Nu vă zic, dar e în partea aia, acum mă uit. Și sper că vă place munca mea pe care o depun față de YouTube. Și cum am spus în unele videouri, eu o fac de plăcere, nu... Să nu vă mă scol în comentarii. Doar mă dezabonez de la tine sau... de ce faci YouTube pentru bani sau chestii de astea. Și da, scuzați faza aia cu game mode de la început, dar mi s-a părut că am intrat cu o altă versiune din greșeală. Când am dat direct login și n-am. Bun. Oh, mere, bun. Haleală. Să luăm ăștia, că ne avem nevoie. Îl omorâm și pe ăsta. Ia Vasile, mor. Mă merg că n-am văzut cuiduri. Vom face și ferme automate, nu vă faceți griji. Cel mult asta de greu. Bine, am multe idei, m-am uitat la atâtea serii de ăștia și îmi vin idei în minte. Și bun, baza, crafting. Și am primit și accimentul. Nu vine. Tot timpul. Bun. Vreau aici odată. Facem bețe așa. Bun, e timpul de lucru. Să facem rost de multă piatră. Și ce fain să vede piatră. Mă merg încă nu s-a spawnat zombie. În fine. Lasă cu atâta mai bine. Opa, bun, aici. Am dat de cărbuni, bun. Și da, n-am început cu cofăr bonus. Nu știu restul dacă am început, da.
măcar atât aș fi vrut să nu încep. Și cam până episodul viitor ne vom apuca de casă, să știți, în care vreau să mă interesez pe YouTube sau pe Google, cum vreți voi să ziceți, despre niște case șmecheri, știți, să avem și noi mai badass. Oh my gosh. Cum se face level? Bun. Să mergem și mai sus, că mi s-a părut că am văzut și mai sus niște cărbune. What? Ah, crafting table. 2 și 1. Și am escaladat muntele. Și dacă toți suntem aici, să luăm și copac de ăsta. Să avem măcar 3 feluri de copaci. Că oricum, dacă nu mă duc eu, cred că până în episodul următor am să mă duc eu la căutat, explorat și am să găsesc din fiecare de ăsta câte un copac, știți? Sau, nu știu, să vedem. Cum, depinde ce-mi trebuie la casă, nu de alta. Acum vreau să iau numai pentru ideea casei. De, în loc să pun și eu cu pământ, că la se sparge ușor, eu pun tot cu lemn. Și să luăm și cărbunele. Și avem level 3. Așa am început în sfârșit prima noastră serie Survival. Sper că vă place, cum spuneam, nu uitați să apăsați butonul de like, fucking trebuie să cobor jos. Da. În fine, o să ne culcăm dacă tot coborăm. Oh my god, oh my... Holy fuck, nici așa nu mă așteptam să iau damage. Oh my god, ați auzit și voi? Nu se poate. Cine m-a mâncat în curs să iau textura? Cred că episodul următor o spun că e prea psihic. Și dacă vă întrebați de ce pun ăla acolo, păi deoarece dacă îl pun aici, vor veni mobii și au șanse să moară, știți? Și apoi dacă îl pun acolo, nu au șanse. Știi, eu craftez liniștit, vai de capul meu, vine el la spatele meu, bubuie un creeper, am făcut, mă omoară și mi-am pierdut spawn-ul. Da, și eu mai nu puneam la chiar acolo, dar acum văd că totuși asta am aflat de la youtuberi, că făceau ei serii de survival și mă uitam și cum au spus și ei, stau caut în chest liniștit aici, îmi iau un creeper în spatele, poc, dead, patul, canci, de. Și dacă tot hai să facem și mica îmbunătățire.
scrie, cred că îmbunătățire. Da. Face totul. Ce mai era? Lupată. Nu facem și pe asta să fie. Poc, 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 poc. O să ne treabă. Da. Poate să mai aude niște mici scumute pe fundal, dar nu contează, ignorați-le. Și sper să mă aud bine, că n-am chef să refac video. Dacă nu voi... Și s-ar putea să fac și live pe chestia asta. Yeah. Și da, știu că dincolo era un cuscare, dar vreau să iau niște piatră ca să mai am. Că dacă n-ați văzut, am făcut toate instrumentele astea și am rămas fără. Și da, poate și vom găsi mai încolo poate diamante și ar fi cea bine. Și vreau să vă spun că lumea asta vreau să mă chinui să fac fără creativ. Poate pe creativ voi face ceva de genul pozele, știi? De început. Mici oițe. Las că e bine, ne facem ferma de oi. Dacă facem un steak, sunt mulțumit. Da, nu facem. Cât avem acum e perfect. Plus că încă mai e. Ai, îmi venea să strănota. Nu ți-e rușine, nu mi-ai spus mulțumesc. Așa, mersi, mersi. Unde am tăiat eu copacul ăla? Aici? Cred că aici. Unde? Mă duc să tai încă unul, ca să fac rost de poieți. Ce bine, avem 1, 2, 3 baiamuri, presupun. Câmpia, pădurea și zăpada. Cele 3. Mai lipsește deșertul, care presimt că e în altă parte, și ăla cu clay. Care ăla nu știu dacă ne va fi mare de ajutor, dar ne. Cel mult mie, care eu n-am nicio idee în construcții sau o chestie. Și vreau să vă spun că toți ce veți vedea construit de mine s-ar putea să n-ar model și mai cât s-ar putea să ară. Gata. Și când ziceam că cărbune nu am terminat, ia uite așa, am regăsit. Episodul deja mi se pare că s-a făcut cam lung. Deci mai stăm chiar o țără. Și am făcut level 5, deci vai de capul meu. Și s-ar putea câteodată să mai mă vedeți stând așa, sau așa, sau așa. Păi de ce? Păi, poate mă uiți pe Google la craftat, știți? Deci, da. Opa. Fucking... Haleală.
Cum de nu mi-am dat seama că nu mai am viață? Și vreau să mă plimb o țără aici. Bă, avem și apă, e perfect. Apoi știu ce fac, uite ce ne facem casuța, uite aici. Și dărâm eu ăștia. La cum se sparge zis că e cu game mode-ul. Ați văzut și voi că s-au generat niște flori și s-au spart? Fiți pe fază. Hai, da, voi avea mult de spart. Adică de construit. Și sper că vă place videourile noastre. Tot. Spuneți-mi dacă vreți serie, să mai postez ceva, spuneți-mi și mie, că pot să știu ce să fac. Vă place, de exemplu, multă lore, lumea asta care am făcut acum. Scrieți așa, de ce nu pui ăla? Sau te rog frumos, spune ăla. Deci da, sper că urmăriți tot video până la capăt. Acum fac eu alte videouri să vedeți totul ce se întâmplă. Deci știi ce puteți rata. De exemplu, nu știu cum să zic. Nu. Ceva amuzant, nu știu nici ce să spun. Bine, aici nu știu de ce mă chinui, că aici nu știu dacă voi ajunge. Dar cum cred că partea asta va fi plin. What? Fuck. Bun, avem și generatorul de apă. Deja gata făcut. Da, așa s-a spawnat generatorul de apă. Și am făcut 164 de semințe. Deci, bun. Avem și nisip pe care îl voi aduna. S-a făcut lemnul. Și mă merg încă nu s-au generat zombie lângă mine. Ai, ce bine a fost somnul ăsta. Să craftez ceva.
una de asta aici, una de asta aici. What? Squid-urile nu erau. S-au generat acum, lol. Da. Deci, da. Cam atâta pentru acest episod, sper că v-a plăcut. Nu uitați de butoanele like, comment, share, subscribe. Și da, ăsta a fost primul episod la Sword. Și sper că vă place seria asta. Cred că va fi una dintre cele mai continuate. Și suntem pe versiunea 1. Și deci, nu uitați de tot ce v-am spus până data viitoare. Eu am fost Steve. Glumeam, nu. Nu. Glumeam. Deci până data viitoare, eu am fost Laurențiu. Nu uitați de toate cele. Bye, bye. Ați auzit și voi? Da. Bye, bye.